Reflexia cu ochii albaștri. Încă din copilărie, Jennifer se temea de întuneric, dar pe măsură ce a crescut, a învățat să-și învingă frica. Cu toate acestea, exista ceva ce i s-a părut mereu puțin neliniștitor: reflexia sa în oglindă. Credea că monștrii stăteau ascunși în spatele sticlei, așteptând să o tragă într-o altă lume. Dar pe măsură ce s-a maturizat, a învățat să ignore aceste temeri copilărești și să accepte că reflexia ei era doar o reflexie. Cu toate acestea, spre deosebire de frica de întuneric, această teamă irațională față de oglinzi nu a dispărut complet, indiferent de cât de mult a încercat să o ignore. De fiecare dată când Jennifer se uita în oglindă, simțea o senzație ciudată de neliniște. Era ceva în neregulă cu reflexia ei, ceva ce nu reușea să înțeleagă în totalitate. Într-o zi, după mulți ani, în timp ce Jennifer se pregătea pentru culcare, și-a sărit reflexia cu coada ochiului în oglinda din baie. S-a uitat în proprii ochi și atunci a observat-o. Reflexia ei avea ochi albaștri strălucitori. Jennifer a clipit, crezând că era doar o iluzie a luminii. Cu toate acestea, de fiecare dată când se uita în sticlă, reflexia cu ochii albaștri apărea pentru o clipă, după care dispărea, arătându-i adevărații ochi căprui închiși. Reflexia cu ochii albaștri a început să apară tot mai des, până când a rămas de fiecare dată când se uita în oglindă. La început, Jennifer a crezut că mintea îi juca veste, dar indiferent cât de tare clipea sau își freca ochii, reflexia cu ochii albaștri rămânea acolo, privind-o cu acei ochi albaștri penetranți. Jennifer nu-și putea întoarce privirea de la oglindă. Se simțea ca și cum ar fi fost hipnotizată, atrasă de privirea reflexiei sale. Și apoi, ceva ciudat s-a întâmplat. Buzele reflexiei sale s-au mișcat, dar Jennifer nu auzea niciun sunet. S-a plecat mai aproape de oglindă, încercând să descifreze ce spunea reflexia ei. Și atunci a auzit-o, o voce slabă și îndepărtată, șoptindu-i numele. Jennifer s-a împiedicat și s-a îndepărtat de oglindă, simțind ca și cum a fost lovit în stomac. Nu-i venea să creadă ce se întâmplă. Reflexia ei îi vorbea. Și nu era doar o halucinație sau un vis, era real. Jennifer știa că trebuie să plece de acolo. S-a întors cu spatele la oglindă și a fugit din baie, inima bătându-i cu putere în piept. Nu a dormit în acea noapte. În schimb, a stat întinsă în pat, privind tavanul, încercând să-și dea seama ce tocmai se întâmplase. A doua zi, Jennifer a evitat baia cu orice preț. Nu vrea să riște să-și vadă din nou reflexia. Dar asta nu a împiedicat-o să se simtă că era urmărită. De fiecare dată când trecea pe lângă o oglindă sau o fereastră, simțea că cineva o privea. Zilele tot treceau, iar frica lui Jennifer tot creștea. Nu putea să scape de sentimentul că reflexia ei era vie într-un fel și că o urmărea la fiecare mișcare. Într-o noapte, în timp ce Jennifer se spăla pe dinți, a prins o privire asupra reflexiei sale în oglindă. Dar de data asta era diferit. Reflexia ei nu doar o privea cu acei ochi albaștri strălucitori, ci ea zâmbea, spre deosebire de Jennifer. Ea a țipat și s-a împiedicat, dărâmând suportul de beriuțe de dinți. În timp ce se grăbea să ridice beriuțele și tuburile de pastă de dinți împrăștiate pe podea, a auzit un glas slab șoptindu-i în ureche: "Vino înapoi, Jennifer! Hai să ne jucăm!" De atunci, Jennifer nu și-a mai privit niciodată reflexia. A acoperit toate oglinzile din casă cu pături și cearșafuri și evită să treacă pe lângă vitrinele magazinelor. Știa că reflexia ei o așteaptă, având răbdare până când ar putea să o atragă înapoi în mreșele sale. Și, uneori, când Jennifer stă întinsă în pat noaptea,
auzi acea voce slabă chemând-o. Vino înapoi, Jennifer. Hai să ne jucăm.